Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Institutul pentru Studiul Războiului spune: în cazul unui armistițiu, doar armata ucraineană, cu sprijinul Occidentului, va putea înfrâna agresiunea rusă. Rusia a lansat peste 130 de rachete și drone, din care Ucraina a reușit să doboare 13 rachete și 40 de drone. Ziua de doliu declarată în toată Ucraina astăzi, 6 aprilie, din cauza atacului asupra Crivoi Rog, spune viceprim-ministrul ucrainean. Dronele ucrainene au lovit fabrică de explozibili rusești și fabrici de fibre optice de lângă Moscova. Potrivit analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, dacă se declară un armistițiu, o armată ucraineană puternică, sprijinită de către Occident, va putea descuraja viitoarele agresiuni rusești și va asigura securitatea statului și, bineînțeles, a Europei. Reprezentanții UE și ai NATO au subliniat că o armată puternică, susținută de garanții de securitate europene, rămân un mijloc eficient de descurajare a viitoarei agresiuni rusești pentru a asigura pacea pe termen lung în Ucraina și în Europa. Secretarul general al NATO, Mark Rutte, a acordat un interviu publicației ucrainene NV pe 5 aprilie și a spus că primul nivel de garanții de securitate pentru Ucraina ar trebui să fie trupele ucrainene, care, potrivit lui Rutte, sunt prima linie de apărare și descurajare. Rutte a adăugat că partenerii europeni ai Ucrainei, în special Franța, Marea Britanie și Italia, caută de asemenea modalități de a oferi garanții de securitate Ucrainei după încheierea acordului de pace. Statul major francez a adăugat că Franța și Marea Britanie vor depune eforturi pentru a identifica, dezvolta acorduri de liniște, de pace, pentru a descuraja Rusia de a agresa din nou Ucraina, odată ce se va ajunge la un potențial acord de pace. Institutul pentru Studiul Războiului continuă să evalueze că o armată ucraineană puternică, susținută de garanții de securitate occidentale, este o componentă critică a arhitecturii de securitate europene postbelice, care poate garanta pacea permanentă a Ucrainei și poate descuraja viitoarea agresiune rusească. Cerințele Rusiei de a demilitariza Ucraina, astfel încât să nu poată izola viitoarea agresiune rusească, sunt contrare eforturilor președintelui american Donald Trump de a obține o pace durabilă în Ucraina. Iată de ce: pentru că Rusia a lansat peste 130 de rachete și drone în ultimele 24 de ore. În noaptea de 6 aprilie, rușii au efectuat un atac combinat asupra Ucrainei cu rachete aeriene, terestre, maritime și drone de atac, adică 23 de rachete în total și 109 drone. Sursa: forțele aeriene ucrainene. Peste Ucraina au fost detectate și escortate 132 de arme de atac aeriane inamice rusești, în special 9 rachete de croazieră KH-101, 8 rachete de croazieră Calibr, 6 rachete balistice Iskander-M și 109 drone de atac de tip Shahed și drone simulatoare din alte tipuri din mai multe zone de lansare. S-a confirmat doborârea 53 de ținte aeriene, 6 rachete de croazieră, 6 rachete de croazieră KH-101, 6 Calibr, o rachetă Iskander și 40 de drone. Alte 53 de drone rusești sunt considerate pierdute, probabil din cauza, sau datorită, mai bine zis, războiului electronic. În urma atacului rusesc au fost afectate regiuni din Kiev, Sumi, Harkiv, Melnitski, Cercaș și Nicolaiv. Iată ziua de doliu pentru Ucraina, declarată astăzi din cauza atacului rusesc cu rachetă asupra Crivoi Rog, care a ucis, așa cum știm, deja 19 oameni și a rănit mai multe zeci. Viceprim-ministrul pentru reconstrucție, ministrul dezvoltării comunicațiilor,
Alexei Kuleba spune pe Telegram: orașele și statele din Ucraina declară ziua de 6 aprilie zi de doliu pentru victimele atacului de la Crivoi Rog. Toate celelalte centre regionale ale Ucrainei, comunitățile mari și mici, sunt alături de Crivoi Rog în solidaritate cu victimele și familiile acestora. Mâine va fi declarată zi de doliu în comunități. Referire la ziua de astăzi. De la Kiev la Odessa, de la Kramatorsk la Ușgorod, steagurile din orașele ucrainene vor fi coborâte în Bernă și se va auzi și se va păstra un moment de reculegere. Așa cum știm, seara zilei de 4 aprilie, v-am relatat ieri, armata rusă a lansat o lovitură balistică asupra unei zone rezidențiale din Crivoi Rog, în care se știe deja 19 persoane au fost ucise, inclusiv 9 copii și 74 rănite. Și acum trecem la pierderile rusești din ziua 1138 a războiului din Ucraina. Minus 1330 de militari, 13 tancuri, 20 de vehicule blindate de luptă, 56 de piese de artilerie și 4 lansatoare de rachete, așa cum se vede în această imagine. Și aici aveți lista cu pierderile rusești de la începutul invaziei până în acest moment, iar în paranteză pierderile pentru ultimele 24 de ore. Dronele ucrainene au lovit explozibili rusești, deci fabrică de explozibili și fabrici de fibre optice lângă Moscova, în Rusia. Dronele ucrainene au dat o lovitură profundă, în profunzime, fabricilor rusești de fibră optică și de explozibili în noaptea de 4 aprilie. Loviturile au vizat fabrici din regiunea Samara și Mordovia. O sursă din cadrul Serviciului de Securitate a statului ucrainean SBU a confirmat pentru Kyiv Independent că ei au stat în spatele acestor lovituri din regiunea Samara. Și avem aici imagini din presa locală. Iată dronele ucrainene. Vom vedea bubuiturile, iată. 1, 2. Bun. Mergem mai departe. O sursă locală a identificat, de fapt, despre ce este vorba. Este vorba despre clădirea unei fabrici aparținând unei companii numite Fiber Optic Systems. Așa, Institutul de Investigație Rus Insider, așa, să intrăm să clarificăm și acest lucru, ne prezintă cum forțele ucrainene au lovit uzina din Saransk, principalul producător de fibră optică din Rusia, care este folosită pentru dronele rusești de atac. Și vedem aici, o să vă las link-ul în comentarii, vă arăt doar niște imagini, în care ni se spune că în noaptea de 5 aprilie dronele ucrainene au atacat uzina de fibre optice din Saransk. Compania produce fibre optice pentru drone, este singura companie, fabrică de acest fel din Rusia. Baza scrie că în zona uzinei a izbucnit un incendiu. Autoritățile din Mordovia au confirmat că una dintre întreprinderi a fost atacată de drone. Lovitura a fost geolocalizată de specialiștii de la canalul Cyber Boroșno Telegram. Și vedem aici localizarea exactă. Și o să vă încarc link-ul în comentarii, da? Pentru că, așa cum vedem, este o lovitură care afectează foarte mult mașinăria de război rusească, este o țintă legitimă pentru armata ucraineană și ne bucurăm că ucrainenii au capacitatea de a lovi atât de adânc în inima Rusiei. Și mergem pe hărțile Deep State să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor. Începem cu Kurskul, începem astăzi de la nord la sud și așa cum se poate vedea, în ultimele 4 zile nu au existat evoluții ale frontului în această zonă. Mergem
mai spre sud, să vedem dacă au existat în zona Vovceanskului. Nu este în sud, este tot o zonă de nord, dar mergem mai spre sud de Kursk. La asta m-am referit. În zona Vovceanskului, așa cum se vede, în ultimele 4 zile n-au existat evoluții ale fronturilor. În regiunea Kupianskului, aici, așa cum vom vedea, au existat niște evoluții ale frontului rusesc, așa cum se poate observa în imagine. Da? Mergem mai în jos, spre liman. În această zonă, în ultimele zile, a existat un avans rusesc, așa cum se poate observa la est de Katerinivka, în această zonă. În Chasov Yar, așa cum vom vedea, nu au existat evoluții de nicio parte a frontului, nici rusești, nici ucrainene, însă în zona Toretsk, în care ucrainenii aveau un avantaj până acum, în ultimele câteva zile, rușii au reușit să cucerească, așa cum se poate observa, vă măresc și mai tare, au reușit să ducă un contraatac asupra pozițiilor ucrainene și, așa cum se vede, începând cu data de 2 aprilie, 2/3, iată, au început să cucerească la nord, în centru și apoi la sud de Toretsk niște poziții foarte importante. Ne pare foarte rău că ucrainenii n-au reușit să încercuiască armata rusă la Toretsk, așa cum se prefigura la un moment dat, și au reușit, dimpotrivă, chiar să contraatace, și un contraatac de succes, așa cum am văzut. Acum suntem în zona Pokrovskului, da, în această zonă, să vedem dacă au existat evoluții și aici observăm niște evoluții la Lisivka. În rest, așa cum se poate observa, zona Pokrovskului este foarte, foarte stabilă, nu are evoluții de niciun fel ale frontului, doar în zona Lisivka rușii au reușit să disloce armata ucraineană, dar în acest moment nu sunt informații că rușii ar fi preluat acea zonă. Doar ucrainenii s-au retras, au făcut o retragere tactică sau, ceva de genul acesta. Suntem în zona Velika Novosilka, așa cum se vede din imagine, iar în ultimele 4 zile nu au existat modificări ale fronturilor nici într-o direcție. Și la sud de Zaporojie, așa cum vom vedea imediat, au existat niște cuceriri rusești, dar destul de nesemnificative, și aici ne referim la această zonă. Urmărim ca să se vadă foarte bine. Este vorba despre o zonă destul de mică, de 1 km, maxim 2 km pătrați. Este o așezare Mali-Cerbarchi, unde rușii au reușit să pătrundă, așa cum se poate observa. Eu zic că aici este ori un cătun, ori o fermă în această zonă, pentru că nu este o localitate, să zic, o localitate foarte, foarte mare. Bun, mergem la hărțile și la informațiile, evaluarea campaniei ofensive rusești din 5 aprilie, în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Oficialii europeni și NATO au subliniat că o armată ucraineană puternică, susținută de garanții de securitate europene, rămâne cel mai eficient mijloc de descurajare împotriva viitoarei agresiuni rusești pentru a asigura pacea pe termen lung în Ucraina și Europa. Partenerii europeni ai Ucrainei continuă discuțiile tehnice preliminare despre un posibil viitor contingent de menținere a păcii în Ucraina. Forțele ucrainene au lovit singura fabrică din Rusia care produce cabluri de fibră optică care sunt vitale pentru dronele rusești. V-am prezentat informația, este principala informație pe care am adus-o în materialul de astăzi.
Partenerii europeni ai Ucrainei continuă să ofere sprijin tehnic Ucrainei. Reuters a raportat pe 4 aprilie că directorul general al furnizorului francez de comunicații prin satelit, Eva Berneke, a declarat că Eutelsat oferă Ucrainei serviciul său de internet prin satelit de mare viteză de aproximativ un an, finanțat de către guvernul german. Berneke a declarat că există mai puțin de 1000 de terminale care conectează Ucraina la rețeaua Eutelsat, doar că Eutelsat speră să crească numărul de terminale de la 5.000 și 10.000 în câteva săptămâni. Purtător de cuvânt al Eutelsat, Ioana Darlington, a adăugat că nu este clar dacă Uniunea Europeană, colectiv sau statele individuale vor finanța eforturile suplimentare Eutelsat pentru Ucraina. Deci, ne pregătim de nu o renunțare la sateliții lui Elon Musk, nu ne pregătim de o renunțare la Starlink, dar în cazul în care se supără Elon Musk, Ucraina să nu rămână în beznă, armata ucraineană să nu rămână fără informații prin satelit. Și vedem hărțile în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului pentru data de 5 aprilie, cu frontul din Kursk, acolo unde ucrainenii încă reușesc să reziste. Aici este Harkivul, Kupianskul, unde v-am prezentat niște avansuri rusești, așa cum se vede și în harta Institutului, v-am prezentat și în hărțile celor de la Deep State. Lugansk, Donetsk, Toretsk, din care, așa cum se vede și aici, din păcate, ni se confirmă că armata ucraineană a pierdut niște zone foarte importante prin care încercau să încercuiască armata rusă la Toretsk. Pokrovsku, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul de astăzi, iar dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să dați like, să dați share, să distribuiți acest material pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!